acțiune ADR de la compania națională, vis-a-vis de acele despăgubiri care urmează să se dee oamenilor care au fost expropiați, care s-au luat terenul pentru construcția autostrăzii. Mi s-a spus că la ora actuală se lucrează la avizarea celor tabele cu oamenii care au făcut obiectul acestor expropieri și mi s-a spus că în maxim 2 săptămâni ar trebui să dea drumul la bani pentru acești oameni. La ora actuală există un tabel, dar care cuprinde un număr foarte puțin de oameni, dacă sunt 10 la să se regăsesc, care deja au început să primească acești bani. Chiar dacă suma este mică, într-adevăr, s-a dat o sumă mică pe metru pătrat, totuși sunt care au acceptat, iar alții care nu au acceptat, au dat în instanță, au obținut în instanță după aceea pentru suma mică a acestui cost al terenului. Mi s-a spus că banii se va da prin agenția de la Cluj, că ei se ocupă de partea respectivă pentru returnarea banilor celor care, mă rog, au fost în situația de a se lua terenul. Iar cu cei de la CEC din Sebeș și am purtat o discuție, există posibilitatea, în cazul în care oamenii deschid un cont aici, să li se transfere banii de la Cluj unde sunt, la Sebeș pentru activitate. Deci există și această variantă, această deschidere. Acum urmează să vedem cât de repede se pune în discuție ceea ce s-a purtat, discuția care am avut-o la ora acolo cu directorul de la compania națională. Dar cu cât a fost despăgubiți pe metru pătrat, este de sumă mică? Deci sub 1 euro a fost metru pătrat pe teren. Și de câte persoane vorbim? Câte persoane aproximativ? Deci, după situația mea și vă aduc ca să vedeți exact ce înseamnă Sebeșul. Da. Bine, unii nu au fost de acord cu suma de sub 1 euro, alții au fost de acord. Au fost și locuri în care s-a dat și 0,30 euro, s-a dat și 0,80 euro pe metru pătrat. Mă rog, suma nu discutăm așa a venit, asta a fost aprobată probabil prin hotărâri de guvern, în funcție de situația terenului, de calitatea lui, mă rog, de alte probleme. Vis-a-vis de toate aceste neajunsuri din partea celor care au salat terenul, am trebuit să vedem partea bună a lucrurilor, faptul că se lucrează, că se va da cât de câte folosință și că totuși Sebeșul va fi descongestionat. Pentru că uitându-ne numai la centru, unde, mă rog, se traversă unde circulă aceste camioane, următorul pas care vrem să-l facem este să accesăm un fond tot pe probleme de, mă rog, de mediu, cu reabilitarea tot ce înseamnă fațade, tot ce înseamnă clădiri. Deci există posibilitatea să accesăm aceste fonduri, chiar dacă durează mai mult, dar asta este intenția noastră. Nu știu când am scăpat de această mare problemă.